eu mă duc să mă culc. Noapte bună, tată. Îi spunea că dacă nu te întorci, o să se ducă să te caute până la capătul lumii. Te iubește grozav, mă. Asta mi-aduce aminte de maică ta. Hai, ce căsătorie frumoasă am avut noi. O căsătorie adevărată între un bărbat și o femeie adevărați. Nu ca voi. Noapte bună, tată. Nu. Cât îl urăsc. Hai de el, săracul. Îmi trezește sufletul în el și nu-i nimic de făcut. Absolut nimic. Și eu? Cu tine ce-i? Nici cu mine nu mai e nimic de făcut. Hai, Ana, liniștește-te. Sunt chiar ca el? Liniștește-te. Da. Mă liniștesc. Ei au avut lumea în mână și au stricat-o. Acum se uită la jucăria asta și nu mai pricep nimic. Adună cioburile și încearcă să le lipească, dar nu se mai potrivesc. Urge sufletul din el ca sufletul, ca semințele dintr-un sac spart. Sufletul, semințele. Până când sacul o să rămână gol, a și rămas. Toată lumea e un sac gol. Nu mi-ai răspuns. Și eu sunt ca el. Nu mai ești ca înainte, Ana, și asta nu se poate schimba. Ba, se poate. Trebuie să se poată. Te iubesc atât de mult, Abel. Mai mult ca înainte. Nu mai mult, ci altfel, Ana. Și pe urmă nu e adevărat. Nu s-a întâmplat nimic, nu s-a schimbat nimic. De ce nu vrei să înțelegi? Sunt aceeași. Jur. Îmi bagă de seamă că jur strâmb. N-am nevoie decât de privirea ta, de răsuflarea ta, să te știu doar în preajmă. Cum aș putea dori altceva? Crezi că în clipa asta mint? Nu, în clipa asta ești convinsă că nu minți. Încearcă, Abel. Ai încredere în mine, te implor. Nu vreau decât să știu. Nu să-mi spui. Să știu că mă iubești. Altfel nu vreau să mai trăiesc. Ana, tu uiți mereu cât de mult te iubesc. Tată! Unde naiba se învârte? Trebuie să fie pe aici undeva să tragă cu urechea. De ce-l chem? Tatăl meu! Vreau să-l chem! Dar ce? Dar nu mai poate omul să-și facă nevoile liniștit. Vreau să spun că din seara asta mă mut în odaia Anei. Dar ce mi-o spui mie? Vreau să o știi și să o lași în pace de acum înainte. E nevasta mea. N-ai înțeles. Ana. N-ai înțeles. Ana. Andosita! Deci, căsătorie în toată legea. Bravo, mă, băiatule, bravo și spor la treabă. Oate-ar dracu! Hai, vrei să-ți țin lumânarea?
Nu se leagă nimic? Oricum le-ai arunca. Nu iese nimic. Uite, dacă asta neagră ar fi venit aici, însemna oaspeți. Așa, rahat. De unde mi-o fi venit ieri ideea cu vițelul, că noi n-avem vițel. Nici câine n-avem. Nici băutură n-avem. Doar așa, să tragem un chef cu apa din butoi. Doamne! Ce mamă de beție aș trage, că n-am mai băut de... Ana, câți ani au trecut de la sfârșitul lumii? 10, 11, 12 ani? Da. Da, frumoasă e ideea aia cu vițelul, nu? E poetic, mă. Totdeauna mi-a plăcut să fiu un poet. Parcă văd o groapă mare, plină cu jăratec și deasupra, într-o frigare, un vițel întreg, din care picură picături de grăsime, sfârță, sfârță, sfârță. Și voi toți strigând, tată, tată, mi-e foame! Puteți să crăpați până nu prinde coajă care se cronțăne între dinți, să nu vă prinde aici! Voi toți tăceți și ascultați cu respect cuvântul meu. Eu mă ridic și
privindu-l pe cai, spun: fiule risipitor, bine te-ai întors. Hai, lipește-ți capul obosit, ostenit de pieptul bătrânului tău, tată, Cain. Cain are ochii plini de lacrimi, cade în genunchi și-mi sărută mâna. Iar eu îl ridic cu noblețe și cu dragoste paternă și îl strâng în brațe și atunci cu glas tare rostesc: acum să mâncăm! Nu cu glas tare, nu. Și eu am lacrimi în ochi. Așa, glasul este, cred, mai scăzut și întretăiat de emoții. Nu? Frumoasă, nu? Ce chestia asta că fii o risipitor? Asta înseamnă să ai talent poetic. Spune drept, Ana, nu ți s-a părut că parcă vezi într-adevăr scena atunci când ți-am povestit-o? Poet. Ah, de risipitor! Era risipitor parșivul. Pentru jocuri și femei era în stare să-și dea și cămașa de pe el. Când am plecat în lume, mi-a spart lacătul de la dulap și mi-a furat toți banii. L-am prins și l-am pognit cu scaunul în cap. Dar eram încă vânjos ca un taur. Dar el, nemernicul, m-a pognit cu bocancul în stomac. Și dacă nu intervenea maică-sa, cred că zop mă făcea. Ia-o cu alta. Pe unde umbla Abel? Nu-i vorbea aproape deloc. Pretindea că îl iubește, avea ea întotdeauna idei năstrușnice, îl iubea pe dreapta. Auzi, dar nu știu unde e Abel! Dar de unde vrei să știu eu? Dar puțin îmi pasă mie, ce mă interesează mie? Poate s-o fi dus și-o fi găsit vreo una. Dacă a dat acum de gustul cărnii de femeie. Ai spurtată, Buran! La ce crezi? Crezi că dacă ar mai fi trăit pe aici câteva femei s-ar fi mulțumit să se culce numai cu tine? Și se pare că nici nu-ți priește. Păi în loc să te rotunjești și să te umfli, tu ai slăbit, te-ai sluțit, arăți ca dracu. E adevărat? Ce? Că m-am urățit? Poftim. Uite ce cearcă ne ai. Parcă ți-ai pus niște pungi sub ochi. Mă, nu cumva ești bolnav. Mă simt foarte bine. Aha. Nu s-ar zice. Și Abel e mai lunatic, parcă. Mai potoliți-vă, măi, copii, măi. Se vede că nu vă priește. Păi tot Halin cu lingura mare s-ar putea să vi se aplece. Dar îl găsești schimbat și pe Abel? Dar tu n-ai ochi să vezi. Dar în ce fel s-a schimbat? E mai trist? Nu să fie Abel, nu poate să fie trist. E și mai aiurit, parcă. Ți s-a plâns dumitale de ceva? Dar de ce mă întrebi? V-ați certat? S-a întâmplat ceva între voi? Nu, cum să ne certăm? Atunci? De o bucată de vreme se scoală noaptea din casă și iese pe furiș. Câteodată lipsește până dimineață. Azi nici până acum nu s-a întors. Da, unde se duce mama? Dar nu știu. Păi nu te-ai luat după el, nu l-ai întrebat?
Ba da, l-am întrebat odată. Mi-a răspuns că a fost cald și că a ieșit să se răcorească. Vreo 3 nopți n-a mai lipsit, dar mi-am dat seama că se chinuiește și că-l stingeresc. De atunci mă prefac că dorm și că nu știu. S-o fi săturat de tine, mamă. Crezi că dragostea ține o veșnicie? Ai, te urăsc! Ce eu pe tine? Să te închid! Nu te duci să faci de mâncare? Nu mi-e foame. Mie mi-este! Bine, mă duc. Ana! Te-ai întors. Iartă-mă, uneori nu-mi dau seama cum trece timpul. Se mai uită omul la soare când n-are ceas. E adevărat, nu m-am uitat. În schimb, pot să vă dau o veste. Când te apuci tu să faci glume, îmi vine să urlu de jale. O să vedeți că nu e o glumă. Și nu sunt așa de distrat pe cum mă credeți. Păi nu distrat, ai urit, zăbăuc! Bine distrat, aiurit, zăbăuc. Ghiciți ce-am văzut la dunele de cenușă. Dunele de cenușă, ce era să vezi? Ha. Ce faci, unde mergi? Să aduc ligheanul în coapă. Da. Stai să vină și Ana. Ce te-ai boierit, mă? Nu mai poți până nu te spală nevastă ta pe picioare. Îi face plăcere. Dacă aș refuza-o, ar fi amărât. Hai, spune odată. Nu, vestea e prea importantă ca să nu fie și Ana de față. Mă pești pe veștile tale. Ana! Ce tot învăți acolo? Hai! Gata. Ei bine, am descoperit pe dune urme de pași. Ce? Cum ați auzit? Urme de pași. La orice mă așteptam din partea ta, dar asta le întrece pe toate. Dacă nu crezi, n-ai decât să cercetezi. Nu erau ale mele? Nu, urme bărbătești. Și tu te-ai luat după ele să vezi unde merg. De ce? De pe coline se vede casa noastră, așa că omul acela, dacă o fi având vreun motiv să se ascundă sau să zăbogească deocamdată, tot aici va ajunge. Poftim, nu crede, vrea să cerceteze. Dar asta înseamnă că... Au mai rămas oameni pe lume, da? Oare ce fel de om o fi? Un singur lucru e sigur. Trebuie să fie puternic și foarte curajos de a străbătut deșertul de cenușă. Mi-e frică, Abel. Ana, nu-l putem alunga. Și cine știe, dacă e un om de treabă, poate să vă fie și vouă mai puțin urât cât sunt plecat. Niciodată nu mi-e urât. Când nu ești aici, te aștept. Numai de un lucru mi-e spaimă. Să nu fii nefericit. Nefericit? Nu înțeleg. Da, din cauza mea. Mi-e teamă să nu crezi că mă gândesc la lucrul acela. Ana. Și că pleci noaptea pentru că ți-e silă de mine. Uiți mereu cât de mult te iubesc. Sunt o proastă, Abel. Sunt îngrozitor de proastă și de nemernică. Nu, Ana. Plec uneori pentru că vreau să fiu singur. Animale! Sunteți ca animalele, vă întrecheați oricum și pe oriunde. Un pic de rușine, măi, față de oamenii mai bătrâni. Tată! Ce? Uită-te în ochii mei. De ce? Ca să taci din gură! Am să tac când am să vreau și pe ochii tăi mă fac ceva. Ca și pe descoperirile tale, nu-i țipene de om. Dacă omul se ascunde, e normal să nu-l vezi. Prostii! Nicio mișcare că trag. Mâinile pe cap. Tu? Sturd? Dacă mai faci o mișcare, te curăț. Sus mâinile putoare, n-auzi? De mult vroiam să văd cum arată un om care atacă mișelește pe la spate. Da, n-arată frumos, deși e fratele meu. Cain. Cain? Voi sunteți. Cain!
la pieptul bătrânului tău, tată, fiule. Leagă cățeaua, tată, n-am chef de îmbrățișori duioase. Apă! Dați-mi o cană de apă, că leșin. Acum e ceva mai bine. Mă gândesc că pentru o gură de apă era să vă împuși pe toți.